Ce mai ai văzut acolo și nu umbla la fir? Ia ascultă. Ce ai mai văzut la televizor? Putin ce a făcut? Atât, nimic, îmi treacă așa câteva minute, nu. Atât i-ai văzut? A? Atât l-ai văzut? Cum? Atâta l-ai văzut pe Putin? Numai de întreagăt? Atât. Oh. Așa de întreagă de că mă plictisisem. Păi de ce? De șmecher. Păi de ce ai mai văzut acolo? Nu ți-am zis că ăla face o navă cosmică de lemn Bă, nu e rău. și va fi mult mai bună. E bun. Spune-i ce să Ce să zic? ce mai face el? Alo, n-ai văzut un calmaro? Băi, n-auzi, mă. Au,